Bună ziua tuturor, numele meu este Mățu Gabriel. Dețin o fermă în județul Vâlcea, microfermă, iar principale valori ale acestei ferme sunt stilul ăsta de viață sănătos, off-grid, cât mai against society, cât mai retras. Practicăm, nu știu, diferite tehnici de agricultură regenerativă, permacultură. Încă și noi încercăm să ne găsim cea mai productivă și eficientă metodă de a cultiva cereale, de a grădinări, de a crește animale și alte mai departe. Însă suntem în iarna anului 2023-2024 acum și am zis că din anul acesta ne-am propus noi ca și un alt proiect de al nostru pe lângă celelalte pe care le avem să decodăm oarecum chestia asta cu ferma, ce înseamnă fermă, cât de greu e să implementezi o fermă, cât de greu e să muncești la o fermă. Pentru că și noi, ca și cei care probabil o să vă uitați la acest video, o să crezi că totul e așa un happy bubbly. Totul e frumos, totul e wow, dar nu e așa. Realitățile, ca să ajungi la nivelul ăla în care zici, băi, ce mă bucur de viața mea, de beneficiile pe care le ai, trebuie să treci și prin anumite chestii foarte grele. Adică ideea e că stilul ăsta de viață presupune mult efort fizic, de asta mă și mențin top. Da, foarte mult efort fizic, în primul rând. În al doilea rând înghide foarte mulți bani, adică dacă nu aveți capital o să munciți câțiva ani la rând. Eu sunt al patrulea an în care muncesc pentru fermă, că o să munciți mai mulți ani de aici înainte. Depinde de zona și de zona în care vă aflați. Așa, necesită foarte multă atenție, adică majoritatea timpului va fi investit în fermă. Eșecuri, ca de obicei, pierderi foarte mari, mai ales dacă nu aveți experiență și sunteți ca noi și la nivelul de cel mai de jos. Am avut habar de anumite chestii pentru că am locuit la țară, am trăit la țară, însă să și aplici și să trăiești din asta, oarecum să vrei să trăiești din asta și să vezi cât de pierdere, ce înseamnă să pierzi o cultură sau să pierzi din efectivul de animale. E, știi, greu, știi, câteodată. Adică de cele mai multe ori o să pierzi, știi, până o să ajungi să câștigi, până înveți chestia cu ce trebuie să plantez acum, dacă nu va ploua, ce se va întâmpla cu solul meu, ce tip de sol e, ce plante cresc pe solul ăsta, știi? Nu știu ce fel de nebunii de animale sau insecte invazive vor crește, adică diferă de la zonă la zonă chestia asta și e o adaptare oarecum, adică nu e o carte care să le cuprindă pe toate. Ar fi fost foarte ușor pentru noi să citim, uite, faceți asta, aplicați asta și gata, mergeți înainte, dar n-a fost așa, a fost super greu și e super greu. E aspectele pozitive, dar și aspectele negative ale stilului ăsta de viață, deoarece oriunde nu poți să le ai pe amândouă, știi? Ideal e să găsești linia de mijloc. Ca și aspecte pozitive, să zic așa, te bucuri de libertate, ai stilul tău de viață, te trezești când vrei, îți bei cafea când vrei, deși de multe ori înseamnă când vrei, nu înseamnă că poți să te trezi la 12, știi? Dar te trezești la 6 dimineața, la 5, la 4, la când vrei tu și nu ești presat de timp, adică nu știi că nu trebuie să pierzi naveta, nu te duci că nu știu ce, stai la coadă în oraș, nu te duci că dacă nu ajungi la 7 fix, nu știu ce, ai probleme cu bossul și ai altele mai departe, adică nu ai stresul ăsta de bă, mă guvernează cineva, adică cineva deasupra mea și trebuie să fac bine astăzi, că dacă fac rău, gata, s-ar cam strica, știi, joaca. Al doilea ar fi că ești liber să încerci lucruri noi, știi, și să greșești, faci eșecuri pe pielea ta, ceea ce de multe ori nu e neapărat nu e ceva, cum să zic, nașpa, adică să greșești e bine că înveți, deși multă lume o să zică, bă, nu fai așa, ascultă de mine, dar nu e adevărat, că dacă lumea aia făcea bine și
și știau ce zic și într-adevăr ceea ce zic e bine, erau undeva mai mari decât tine, dar nu poți să asculți păreri de frică sau păreri de îndoielnice de la oameni, știi? Pentru că ăsta nu sunt constructive. Adică de ce aș asculta de cineva să zică, bă, nu fă aia pentru că o să ți se întâmple asta. Dar persoana aia nu a făcut niciodată ceea ce încerc eu să fac. Și cel mai important este să nu asculți, chiar că o să se întâmple un eșec, că inevitabil eșecuri vor fi tot timpul. Al treilea aspect foarte important e că ești mult mai sănătos, adică ceea ce mănânci, ceea ce produci, știi de unde vin, știi cum le produci, le ai tot timpul pe masă, nu mai depinzi neapărat de supermarketuri, deși sunt nume chestii esențiale pe care trebuie să le iei, nu știu, să zic eu, dacă nu ai moară, dacă nu ai asta, trebuie să iei făină, trebuie să-ți iei ulei, trebuie să-ți iei mai multe chestii. Așa, dar dacă scopul tău e să te dezvolți așa treptat și să ai cam 90%, 100% să mănânci din ferma ta și din ceea ce produci tu, e cam greu, știi, pentru că o să ai nevoie de anumite echipamente, asta îți consumă timp, știi, vrei să faci făina ta, vrei să faci uleiul tău, vrei să faci, nu știu, semințele tale, ceaiurile tale, adică e greu. Dar e un beneficiu, știi, dacă te gândești din punctul ăsta holistic al sănătății. Chiar dacă ați văzut unele etichete, sunt, știi, scrise frumos, organic, nu știu ce, provine în cultură, etc., etc., știi? Astea sunt vrăjeli marketing. După care, alt aspect foarte important e familia, adică, păi gândiți-vă că toți munciți la același lucru, e și conexiunea asta între tine și partenerul tău, ai timp pentru familie, tu ești tot timpul cu ea, activitățile le faceți împreună, adică nu trebuie să pleci în Germania să câștigi nu știu ce bani, vii înapoi, adică tot ce pui e aici, știi? Într-adevăr, ca să susții ferma și dezvoltarea ei, va trebui să faci joburi de astea în afara ferme, adică na, să te duci să mai fac anumite chestii, mai fac cuptoare, mai renovez, mai orice chestie pe care nu durează foarte mult să o fac și îmi aduce o sursă de venit cât de cât bună să mai încubă, nu știu, motorini, cuie de astea, știi, pentru că dacă începeți cum am început noi de la zero, îți dai seama că nu produci suficient încât să-ți întreții și chiar cele mai astea, basice, adică chiar și cheltuielile astea cele mai simple, să faci un graj, să îți transporti materialele, nu știu, dacă poate să începi la nivelul ăsta în care ai numai de la cal, adică totul e, da, e foarte greu. Alt beneficiu, aș putea zice, ar fi sentimentul ăsta de libertate, de suveranitate, adică băi, nu ești oaie, știi? Adică nu știu cum, dacă înțelegeți, dar nu zice nimeni ce să faci, nu participi la genocidul ăsta al sistemului, știi? Adică nu participi la eșecurile sistemului, nu participi la crime, la tot felul de războaie, nașpa, de conflicte, adică te retragi într-o zonă de asta în care refuzi să mai participi în sistem, că toate acțiunile pe care le faci, toate, nu știu, impactul tău în societate, nu mai e de a distruge, știi, de a participa la neînțelegerea asta a puterilor, știi? Și oarecum te retragi, analizezi, gândești mai mult, citești anumite chestii și parcă deciziile tale sunt în mâna ta, deși te confrunți cu anumite scheme birocratice când ești în conflict cu autoritățile, o să ai parte de multe surprize, cum de altfel și noi am avut, însă ținând cont că nu știu, trăiești așa, îți crește un sentiment ăsta de libertate, ca și cum nimeni nu te are și nu e sclavul nimănui, parcă, nu știu, te întărește oricum caracterul, felul de a gândi, știi, e diferit, multora îi se pare ciudat, multora interesant, nu știu, știi, dar sentimentul ăsta de libertate supremă, știi, că ești liber ca și pasărea celui, e un sentiment bun, știi, și te face să ieși din, nu știu, să părăsești cubicul ăsta al societății, știi, să te îndrepți spre
formatat de viață, spre stilul tău de viață, să-ți creezi o altă percepție despre lume, să întrebi mai multe chestii, să stai cu părerea mai mult și de ce mai multe ori ajungi să faci mai mult bine, știi? Și dacă te gândești, știi, când părăsești zona asta în care ești o oaie și ajungi să fii propriul tău creator și să gândești tu liber, atunci parcă îți dai seama că tu, băi, eu fac mai mult bine decât făceam înainte, știi? Că înainte nu știai, nu distingeai ce e bine sau ce e nu. Știi, 100%, dar acum faptele tale chiar contează, știi? Și vrei să lași ceva mai departe, să vrei să ai un impact, vrei să influențezi, vrei să vezi bine în viitor, știi? Nu mai gândești că, bă, mă duc la job, uite, lucrez la ceva și nu știu dacă va face bine sau nu, că asta nu e treaba mea, e treaba patronului, eu chiar vreau să-mi câștig banii și atât. Deci ai mai multe responsabilitate și în felul ăsta cred că au un impact mai mare în viața de zi cu zi. În generațiile următoare, că contezi, nu? Nu ești doar o Google de pe cine. Suntem importanti, știi? De asta suntem aici. Dacă nu gândești tu suficient de mult ca să știi că ești important, alții gândesc pentru tine și o să fii, nu știu, piesa lor, o să te folosească, știi? O să fii unealta lor de a influența mai departe și de a-și atinge ei scopurile. Uite, pe lângă faptul că ajungi la nivelul în care faci turism, întâlnești oameni, poți să aduci să cazezi anumiți oameni, poți să reînvii tradiții, poți să reînvii multă cultură, uite, și alimentare, că poți să te uiți la cum sunt eu bucătar, poți să te axezi pe rețete rustice, să învii oarecum tradiția pierdută, știi? Să descoperi natura, nu știu, să înveți anumite chestii despre plante medicinale, știu, poți să descoperi multe lucruri pozitive în stilul ăsta de viață, știi? Adică sunt, nu știu, nu poți să le gândesc pe toate, știi? Dar în sine viața asta e foarte bună. Cele mai grele așa ar fi oarecum să te, știi, autoizolarea asta de nou, de nu știu, de societate, de modernism, de asta că oarecum e dureroasă, adică ești oprit, dar nu știu dacă, uite, unde suntem noi și unde suntem noi, unde e locația noastră, va trebui să folosim panouri solare cu baterie, un sistem care pe noi ne-a costat, nu știu, cel mai așa, basic. Pentru noi, la 1000 și ceva de euro. Apoi dacă vrei să ai utilități, cum ar fi, nu știu, fierbători de cafea, mașină de spălat, chestii de astea deja trebuie să te gândești la alte soluții, nu știu, ce depinde cum e relieful, ce-ți rezervă zona, știi? Dar pentru noi să avem electricitate așa 24 de ore, de asta minim, să ai câteva becuri să-ți poți să încarci laptopul și Wi-Fi-ul și telefonul e suficient. Nu stăm acolo 100% pentru că nu ne-am terminat ceea ce ne-am propus să facem. Al doilea lucru negativ despre stilul ăsta de viață ar fi absorția de bani. Adică, băi, uite, dacă te gândești la fonduri europene, la API, bă, e greu. Adică, dacă ai 0 bani în buzunar, nu te bagă nimeni în seamă. Adică mergi pe la birou, le spui ideea ta, totul merge, e frumos, astea. Dar atât, rămâi cu asta. Adică nu-ți dă nimeni bani fără să pui bani. Și nu toate programele astea pe care eu le-am studiat, știi, tânăr fermier, nu știu, dezvoltare de infrastructură, de nu știu ce, că sunt o grămadă de nebunii de proiecte. Dacă nu ai capital, nu faci nimic. Adică suma minimă cu care poți să intri în joc, probabil 3-4.000 de euro, nu stă nimeni de vorbă cu tine, așa, ca să-ți faci minim, nu știu, să faci o cultură de ceva. Deci absorția de bani e o chestie pe care nu o poți schimba în chestia asta. Adică, în primul rând, dacă ai 0 capital de când începi, n-ai inițiat tu ferma ta, gândește-te că, în primul rând, depinde de ce vrei să crești acolo, animale, poți să ai, nu știu, culturi de ceva, tu trebuie să ai, în primul rând, dacă vrei animale, trebuie graji, trebuie să ai apă, după aia îți trebuie notresc pentru ele, după aia îți trebuie, nu știu, un utilaj în care poți să duci gunoi undeva, să le aduci, notresc,
trebuie să stai să le plimbi, adică chestia asta mănâncă bani, toacă bani și dacă nu ai de unde să iei, e o problemă. Adică noi 100% ceea ce am făcut acolo, un graj minuscul, o să vedeți în poze, adică ceva foarte basic, am folosit lemne prin pădurea noastră. Nu știu, nu am investit foarte mult în ele, dar n-am avut nici de unde, pentru că joburile pe care le-am făcut eu au fost așa limitate, lucram o săptămână, adică nu prea ai timp să lucrezi prea mult, pentru că tot trebuie să pui timp în chestia ta, în ferma ta, știi? Și la început, uite, de exemplu, cel mai simplu exemplu al nostru a fost că cu efectivul de animale am început de la 4 capre, da? De la 4 capre am ajuns să avem undeva la, nu știu, 37-40 acum, așa, în 3 ani de zile. Și asta a fost așa o minune, că nu s-au mulțit ele. Ele s-au mulțit natural, anul trecut am avut undeva la 17, în toamnă anul trecut am mai cumpărat restul până la 37. Deci, din nou, am cumpărat animalele astea cu banii proveniți din alte chestii, nu din fermă. Nu am comercializat nimic, deși am încercat cu, nu știu, lemn pentru grătar, ceaiuri. Dar anul ăsta ar fi anul în care aș putea oarecum nu să-mi scot, să amortizez investiția anilor trecuți, dar măcar să amortizez costurile anului actual, adică să-mi scot banii pe motorină, camara cu tractorul meu. Tractorul la fel, am avut o mașină pe care am dat-o la schimb și am avut un tractor. De la 0 la 4 ani nu ai cum să ții un tractor și oricum e un jal de tractor, nu un tractor, ca să zic, bun. Un tractor care are 50 și ceva de ani. Deci, practic, în 0 la 4 ani nu ai ce să faci dacă nu vin bani de afară. Și asta e cea mai important pentru voi când vă axați să, vreau să încep ceva. Chiar și o capră, o găină, asta nu poți să o reproduci în 4 ani atât de mult încât să poată să-ți facă bani și va trebui să mergi să faci anumite joburi pe afară. Am încercat, uite, cu un canal de YouTube care n-a prins, poate voi sunteți mai carismatici, mai, nu știu, puneți mai mult timp în chestiile astea online și poate prindeți mai mult. Dar la noi nu s-a prins, n-am făcut niciun venit, nu sponsor, nu nimic. Deci totul a fost așa, forțe proprii și nici bucurile pe care le-am făcut eu. Deci asta ar fi o chestie negativă. O alta ar fi faptul că nu prea ai timp de nimic, adică nu prea ai timp de nimic să mergi, nu știu, într-o vacanță, nu prea ai timp, nu că ai avea bani sau ți-ai permite, dar dacă ar fi să mergi undeva, nu știu, zic eu, prin România, te duci odată la mare, să zic că ai, nu știu, 2000 de lei să te duci la mare cu trenul, să faci ceva foarte ieftin, cine stă cu animalele, știi? Cum le ții, cine le dă apă. Vezi, e foarte greu să părăsești chestia asta. Și cred că scopul fiecăruia dintre noi e probabil să ai pe cineva, să mai găsești o persoană care să te ajute, să te asociezi. Și asta ar fi, cred că, un lucru care ar beneficia, știi, și partenerul tău. Deci dacă ai în zona ta cu cine să te asociezi, să vă puteți, nu știu, reduce efectivul de muncă și efortul pe care îl depuneți în a vă dezvolta, e foarte bine. Dacă nu aveți, ca mine, e foarte greu. Și alt aspect negativ ar fi chestia cu desfacerea, piața de desfacere, adică deci totul e boem, adică vrei să faci, uite, lapte bio, brânză bio, poate ai și o găină, două, să faci ouă bio, te poți să culegi sezonier, să culegi ciuperci, să culegi pleurdă, să culegi chestiile astea, dacă le faci și, nu știu, ai o piață de desfacere, ai undeva unde să le vinzi, ele poți, nu știu, monetiza cumva, dacă nu, e greu. Adică rămâi cu ele, știi, și știi, numai tu știi munca depusă în a face ceva bun, iar dacă nu ți răsplătește nimeni, te demoralizează. E demoralizant, adică, bă, de ce vreau să fac ceva bun pentru alții, că alții nu, știi, poate alții nu-l prețuiesc.
Și asta cred că depinde de zonă. De exemplu, zona noastră de unde suntem noi, nu cred, din ce am cunoscut, ce am văzut eu așa în vreo 4 ani de zi, nu cred că cineva ar aprecia efortul tău, calitate, chiar n-am cunoscut, știi? O suficientă, nu știu, o piață mare, adică o piață, nu știu, să fie sustenabil pentru noi, să ne dorim să producem pentru ei, adică să avem așa o mănușă de oameni, să zică, băi, noi vrem asta, produceți pentru noi asta anual și noi cumpărăm de la voi, știi? Și vrem să vă ajutăm, înțelegem conceptul vostru, nu mai cumpărăm, uite, din Lidl XXXX și cumpărăm de la voi. Nu, uite, de exemplu, am văzut în Lidl brânză de capră, de era, nu știu, 200 de grame, parcă 17 lei. Păi, na, frate, la noi se vinde kilul de brânză de capră cu 30 de lei sau 25 de lei. Compară, dacă Lidl aduce brânza aia la 200 de grame, înseamnă că oamenii o cumpără. De ce omul ăla nu vine să o cumpere de la ăla? Poate nu are încredere în el, că nu e ok, că nu e de calitate. Dar asta e și greu, știi, să spargi piața, să devii credibil, să știe oamenii că ce faci tu faci bine, dar, din nou, dacă nu ai o etichetă de asta de încredere, pentru că acum mulți oameni au fost captivați de marketing, dacă nu vii cu o strategie de asta, să te gândești, să vezi, etichetă îi pui sau mai poți să o dai în pungă, în astea, că vezi oamenii numai ce în pungă. Nu e bună. Vezi dacă apare într-o etichetă de aia faină, frumoasă, zici, bă, ce frumos. Vezi, de astea costă bani și tu ca bani, timp, în primul tu ca un de ăsta începător care nu ai capital, cum poți să faci acum 1000 de etichete din alea? De exemplu, noi am cheltuit cu sacii ăștia de cărbuni o grămadă de bani, logo, etichetă, printing și să le printăm și astea și am făcut ceva, nu știu, pentru că ieșea foarte ieftin dacă făceam o anumită cantitate, am făcut cantitatea și am vândut prea puțin. Deci sunt anumite chestii așa foarte nașpa, știi, că nu ești campania asta publicitară, știi, nu te faci cunoscut la început. Așa, după care o chestie negativă ar fi ruptura asta de societate. Știi, pentru că oamenii, dacă încerci și explici omului, dacă îl iei cu chestii de astea de sănătate, de ce înseamnă să faci așa, de ce înseamnă să, uite, nu știu, cea mai banală chestie, să nu stropești cu astea, cu chimicale, legumele, vegetalele, de ce nu dai cu erbicide, de ce, adică oamenii nu înțeleg chestia asta, iar noi mergem mai radical așa, nu poluare, nu aia, nu aia, nu aia. Cred că se uită ciudat la tine, știi? Cine ești tu, ce ăla, poate zice că e și pucări, știi? Dar, na, deci crezi un zid între tine și restul, știi? Și nu știi dacă ei vor să sară zidul ăla să te înțeleagă sau să te urmeze ca exemplu sau pur și simplu vor să sară să arate cu degetul spre tine cât de ciudat sau prost ești. Da, na. Ideal e că beneficii pozitive sunt mai multe, dar asta așa, ca o descriere a un intro-ului de stilului nostru de viață și ceea ce va urma în continuare. Cred că este cel mai adevărat video pe care puteam să-l pun ca și început, adică să vă prezint câteva realități în a face ceva. Știi, ideea că, unul, dacă nu ai teren, și chestia asta cu terenul pe asta, că da, vreți să vă mutați, să faceți o fermă, dar unde și cum? Deci că dacă aveți norocul în localitatea voastră să, nu știu, aveți un islat, să concesionați foarte bine, dacă nu, va trebui să, nu știu, să vindeți ceea ce aveți voi, sau dacă aveți teren al bunicilor, să vă instalați pe el, și mai bine, dacă nu, va trebui să, nu știu, să vindeți ceva ce aveți, o mașină, o chestie, un apartament și să vă mutați, adică să vă cumpărați ceva, un teren. Altfel, când vă cumpărați terenul, la asta o să vorbesc în următorul video cu instalarea fermei, știi? Pentru că terenul are nevoie de cel puțin apă. Dacă nu aveți apă, e cam greu. Noi nu avem apă, dar o să vă zicem cum facem, cum am rezolvat așa temporar problema apei fără prea mulți bani. Fără prea multe costuri, de fapt. Numai că iarna e o problemă. Dar
nu știu, v-am lăsat. Dacă aveți, nu știu, întrebări sau nelămuriri în ceea ce am explicat, vă vom zice. Cheltuieli aproximativ, nu știu, 4-5.000 de euro anual. 4.000 de euro sigur. Deci, ca să ne întreținem ferma pe care o avem, deci eu a trebuit să câștig undeva la 4.100% pe an ca să investesc în fermă, că altfel nu aveam ce am acum. Deci dacă nu puneam banii ăștia, nu făceam nimic. Și a trebuit să ies în lume, să fac anumite joburi care să-mi permită să fiu și cu familia, deci undeva în zona mea am lucrat cel mai mult, dar da, fără 4.000 de euro nu am scăpat, 20.000 de euro până acum. Iar oricum, ăștia 20.000 de euro, oricum nici nu mă gândesc să recuperez. Deci a fost așa un cost relativ foarte mic de înființare. Nu știu ce va urma de acum înainte sau anul ăsta, dar măcar anul ăsta sper să nu mai fiu nevoit să merg să bag bani în fermă. Pentru că e greu, știi, să merg, anul ăsta m-am și mai extins, am muncit mai multe terenuri și da, nu știu dacă o să reușesc să fac ce am făcut anii trecuți, când nu prea am muncit atât de mult teren, nu prea am avut atât de multe animale, dar da. Revin cu video al doilea și anume cu infrastructura și cu o scurtă, nu știu, descriere așa, dar și cu câteva idei de ce vreți să vă faceți voi. Salutare!